Salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip. Trebuie să știți de mult. Hai să ne dropăm aici, această benzinărie. Să avem muzică. Că ne deranjează. Hai să vedem dacă merge să mai facem ăla cu roțile. Cred că toată lumea știa. Hai să ne iau 2 minute. Chiar dacă am ia 30 din gol. Aici nu pot să fac nimic. Hai să vedem dacă se moară. Uite acolo un încheiat de asta. Hai să luăm. Bune în casă, bune în casă, nu știu ce să zic despre areurile astea. Care este jucătorul vostru favorit din acest sezon? Puneți-mi și mie în comentarii. Merg cu mașina, așa fac noi. Mașina cu 4 loturi. Ok, hai să mergem mai... Știți voi. Așa, hai mai de civil. Deci noi ieșim din zonă, vreau să zic. Au. N-am văzut că n-am primit nimic. Dar ok. Uitați, la mine. Eu așa secundă. Haideți că suntem ok. Se mișcă foarte smooth ăsta. M-am dus. De eu n-am nicio am lucrul la mea. De ce am marcat la astfel și de alea cală? Evident că eu o să fiu mort, dar nu o să fiu. Și chiar cum vorbeam de șurgan, chiar cum vreau să vorbesc de tot, șurgan mi-a putut să în viață. Ok! Haideți să luăm loot-ul, că noi suntem profesioniști. Mai bun e eu decât ăsta. Așa mi se pare mie, da? Nu știu. Pentru că... ești nebun ce vrea. Hai să luăm. Să mai luăm de astea. Și asta. Să mai luăm. Nu știu ce ele când erau. Chiar luăm flergan. O întrebăm ce era albastru ăla cu verde. Hai să căutăm player. Am văzut un animal, dar nu cred că e ăla, pentru că ar fi normal. Hai să... nu vreau să am căs un gold. Șurguri. Ciucciuguri. Hai să mă numesc ce vezi. Pentru că noi avem nevoie de meci pentru endgame. Adică pentru meciul final. Pentru ăsta meciul. Așa, că mai ești cu 13 player, așa. Hai să facem de asta. Sper să facem 8.000 de violezi în total. E că nu? Nu știu ce să fac. Mai bine iau omul ăsta. Și las player pe mine. Pentru că mi se pare asta mai bun. Flergan nu e bun de mine, doar ca să vezi player. Adică nu cu riftul. Și că poate o să vină pe aici. Unde nu știu. Când eram la duel de fil, aici mă printre niște playeri. Și am murit. Ești mare de eu. Hai să luăm așa.
mai trebuie bună, dar e ca să nu e praf. Nu întâlnim. Hai să vedem. Dacă e bine sau dacă o să duc mâine atunci o să fac. Pentru că mi-aș dori să facem mâine. Știți voi de ce? Păi da știți voi. O să vă spun în comentarii. Ok, haideți să luăm gestul. Nu prea îmi plac itemele pe care le văd. Știți. Nu văd poți. Acum tu e nebun. Haide, gata. Bravo! Mama, eram să mor, nu știați? Hai că o să las menurile și o să o stau ca să pescuiesc. În care variantă am. Așez. Aplat. Mort. Am sigur, i-am să mor în foc. Hai să beau asta, dacă tot aveam. Nu dau înseamnă. Îmi bag înseamnă și pe ăsta, dau lift party. Dau lift party pentru că am privat. Lift party. Nu știu de ce l-am pus pe public. Public. Haideți. Bă, asta vreau să și spun. Dacă îmi pic un M ca să văd mai bun, dau win. Am luat până pe urmă. Hai că să dau puțin asta la încărcare. Încărcare o și la zona vine să nu moare. Au, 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 au. Cum a scăpat din zona asta. Știți voi. Haideți să luăm și chestul. Soliți. Avem aici. Catan. La soliți. Unița direct. Ca un cuțit. Dar mai mare. Doar să facem la fel. Apoi să poți spune și comentarii unde. Ok, e bine, e bine, e bine. Nice. Haideți să o luăm așa, să spargem căpuțelul. Am target? Nu am target. Hai să vedem. Câți plăți. Deja nu mai găsesc termen. Acum observ. Și da. Ok, văd un player. Îmi spune ceva, spune când dau ce face acesta. Era și n-văd. E și n-abuț. Unde e? Are hack-uri? Are hack-uri? Are hack-uri? Pentru că s-au văzut. Hai că are hack-uri. Hai că are hack-uri. Nice. O să luăm să stea. Parcă văd că acum vine alt player. N-am văzut. Și bug. Ați văzut și voi?
Mă ascund de jos, pot. Să nu cad ca lumea. Haideți să ne încărcăm armele. Dacă vreți să facem și un custom, dacă vreți. Sper că dacă mai vreți videoclipuri și astea, nu uitați să dați buton de like, să dați subscribe. Dacă vă place ce content fac, Și dacă vă place, știți, Sporta Creeperul, codul ea. Pentru că dacă cumpără ceva de pe shop, mă dă mie bani. Și mă ajută pe mine. Nu-mi dă mie bani și o să-mi dea ceva și care știi voi. Auci! Ce-am făcut? Cu ce-am greșit?